Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit la citirea de astăzi. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Fac astăzi o citire generală, luați de aici doar mesajele cu care rezonați și să vedem despre ce este vorba. Pluto începe tranzitul prin Vărsător. Este un moment unic în istorie, cel puțin pentru noi, cei care suntem acum pe aici, prin preajmă, în planul fizic. Pentru că, așa cum am explicat și în martie, un tranzit de-a lui Pluto prin întreg cercul zodiacal durează 250 de ani. Ca să vă faceți așa o idee ce înseamnă profunzimea și puterea planetei Pluto, care înseamnă putere, renaștere, moarte și renaștere, tranziție și chemarea sufletului în esență la adevărata sa menire. Vă voi spune cam ce a făcut așa prin câteva semne când și-a început tranzitul. Spre exemplu, în Fecioară, când a intrat, prin anii 56-58, ceva de genul acesta, au avut loc primele transplanturi de organe, ceva măreț pentru vremurile respective. Apoi, ceva de maximă importanță în 83-84, când Pluto începuse tranzitul prin Scorpion, se afla în Scorpion, s-a răspândit foarte agresiv SIDA. De asemenea, când a început tranzitul în 2008 prin Capricorn, am avut parte de marea recesiune, criza financiară. De asemenea, tot prin tranzitul din Capricorn am avut vaste schimbări la nivel de scenă politică. Tot în Capricorn ne-a adus și pandemia. De această dată, Vărsătorul, ca arhetip, ne spune libertate, independență, eliberare, umanitate, adevăr, altruism. Vom avea ocazia, în această perioadă când Pluto se va afla în Vărsător pentru următorii 20 de ani, să ne eliberăm la nivel de conștiință și să ne înălțăm, să ne trezim cumva dintr-un somn veșnic al conștiinței noastre sau, de fapt, să realizăm cine suntem, pentru că informația se accesează diferit în funcție de nivelul de conștiință la care vă aflați. Pentru că din 2044, când el se va muta în Pești, totul va fi complet schimbat, acolo va fi un fel de capăt de linie. Acolo există înălțarea. Lumea, așa cum o știm astăzi, nu va mai exista cu siguranță. Drept urmare, cum putem să ne luăm înapoi puterea? Ce decret, ce pact de putere facem pentru sufletul nostru și pentru noi înșine să ne fie bine? De acum începând, din fix acest moment al vorbirii. Am vorbit în citirile pentru luna martie despre case și pentru fiecare zodie în parte, cum ar putea să aibă un rol important în viața voastră. Vă doresc tuturor să aveți parte de schimbări benefice și să faceți ce este mai bun pentru viața voastră și pentru evoluția sufletului vostru. Să vedem ce ne aduce energia de astăzi. În zona de relație, în zona carierei sau a planului profesional, planului material și emoțional. Prea multe. La baza citirii stau următoarele mesaje. Pictează soarele înapoi pe cerul tău. Apare soarele și avem numărul 11, codul liberului arbitru. Din acest moment decretez în univers că eu, la nivel de individ și la nivel de suflet, ca parte dintr-un întreg, îmi iau înapoi puterea să decid pentru mine ce este mai bine, să ajung să îmi aud intuiția, să ascult sufletul și să îmi îndeplinesc chemarea sufletului, menirea mea pe acest pământ. 11, redus la o singură cifră, înseamnă 2, feminitate, dar și parteneriat. Cu ajutorul celorlalți sau ca parte dintr-un întreg, la nivel de umanitate, de comunitate, de grup, de familie din care fac parte, ating potențialul meu cel mai înalt. La nivel de relații, așa, foarte pământean,
Acum am puterea să schimb ceva în relația mea, indiferent ce se petrece acolo, pentru a se face lumină, pentru a fi bine. Sabia, fă schimbarea. Și numărul 7. Numărul norocos 7, lucky number 7. Numărul mistic 7, numărul detectivului, numărul intuitivului, numărul omului de știință. Vărsătorul înseamnă și știință, vărsătorul înseamnă și rețele mari de oameni, lumea întreagă, empatie și egalitate, fraternitate, știți, lozinca. Iar sabia este Excalibur, este sabia puterii. Să-mi folosesc gândirea, gândul pentru a materializa bine în viața mea, dar să devin conștient. Vedeți că nu suntem conștienți, să devin conștient de realitate, să ies din iluzie. În hinduism, realitatea pe care o traversăm, în care trăim acum, se numește, sau înțelepții îi spuneau, iluzie. Dar nu pentru că trăim în iluzie, nu, trăim în materie, suntem carne și oase, pentru că este o iluzie la nivel de gândire. Noi nu avem activată voința noastră proprie și este momentul să ne luăm înapoi puterea. Este momentul să gândim singuri pentru noi, fără a mai fi conduși. Arhetipul Capricornului înseamnă că am fost cumva conduși de energie. Iar acum Vărsătorul spune rebeliune. Nu te supune. Sau dacă te supui, ești sigur că ceea ce auzi, ceea ce trăiești funcționează pentru tine? Nu trebuie să stai aici. Vărsătorul spune nu trebuie. Nu, nimic în viața asta nu trebuie. Totul se face egal, totul se face în echilibru interior. Vărsătorul este sclipirea de geniu, epifania, realizarea, trezirea în conștiință înaltă, trezirea spirituală. Turnul. Unii dintre voi veți avea niște realizări foarte, foarte mari. Vă veți deconecta așa puțin de la lumescul cunoscut vouă și veți căpăta claritate. Am niște cristale de cuarț alb aici care sunt foarte benefice pentru cel de-al treilea ochi și pentru intuiție, pentru clarviziune. Stau strâmb și judec drept. Realizez că pot manifesta, realizez că pot avea viața pe care mi-o doresc. Cifra 3. Împărăteasa. Pot face absolut tot ceea ce îmi doresc, atâta vreme cât binele meu nu interferează cu binele celuilalt, atâta timp cât nu încurc planul de viață al celuilalt, cât nu fac rău nimănui. Superbă energia. Energie fecioară și numărul 28, rescrierea la nivel medical. Pentru unii dintre voi, rescrierea, curățarea percepției, pentru a vedea soarele, pentru a vedea lumina, pentru a vedea viața în care trăim corect, ancorați în ceea ce se întâmplă de fapt, pentru a ne asuma rolul ca parte din întreg, ca parte din umanitate, pentru că fiecare dintre noi contează. Fecioara este și semnul medicinei. Cum contribuim la starea de bine a umanității astfel încât să ne fie bine nouă tuturor. Noi, oamenii, puterea este a noastră. Asta spune Pluton Vărsător. Într-o notă avantajoasă sau pozitivă, pentru că Vărsătorul înseamnă și inteligența artificială, iar dacă noi nu vom fi conștienți de lucrurile care se vor petrece în jurul nostru, putem ajunge să fim ghidați, subliminal să spunem, de ceea ce cred alții că este mai bine pentru noi. Iată, judecata, 30 din nou, împărăteasa. Judecă limpede și vei avea. Judecă realist și vei înțelege. Este un echilibru. În aprilie vom avea luna plină în balanță, la 16 grade astrologice, cifra 7. Ce vezi? Care este echilibrul tău? Vezi adevărul sau trăiești într-o proiecție proprie pentru că ești limitat și condiționat
de ceea ce spune societatea că este bine, chiar și la nivel de relații, pentru că noi la nivel de relație jucăm un rol. Noi așa am învățat că trebuie să fie și așa facem. Mesaj 7 din nou. Deci avem importante ca date 3:30, 7:11, 28 sau 10. Pot fi și ore. Un mesaj pe care va trebui să-l analizez sau fac o descoperire pe care va trebui să o analizez, să am un discernământ foarte bun, să analizez foarte clar, concis și concret pentru a mă trezi. Pentru a nu mai avea așteptări, pentru a înțelege exact unde mă poziționez și așa mai departe. Soarele. Un nou început. 4 de bâte și 5 de bâte. Pentru un nou început. Iar aici sunt mai multe straturi, ca foițele de ceapă. Acest Pluton vărsător marchează un nou început care ne poate aduce împlinirea la nivel de umanitate, la nivel de relații, la nivel de suflet, pentru că relațiile sunt altfel. Iubirea trebuie să fie ușoară, nu așa cum o trăim noi acum în frecvențe joase. Eliberarea la nivel de relații, la nivel de familie, la nivel de umanitate, de individ, de suflet, din conflicte și din ego. 5 de bâte înseamnă ego. Luptă. Ne eliberăm. Ne recăpătăm independența în relații. La nivel de individ, așa, 1 la 1, pentru fiecare dintre voi poate fi un nou început care să fie armonios de data aceasta, prin care să înlătur toate nereușitele mele anterioare. Dacă sunteți într-un conflict cu persoana voastră de interes, mult orgoliu a avut aici de a face și de zis în relația voastră. Soarele înseamnă și el un orgoliu exacerbat. Ne-am luptat foarte mult. A fost o relație 1 la 1 care câștigă. Dar acest lucru se poate înlătura pentru a fi bine. Persoana voastră de interes acum, și dacă ar dori o revenire, pentru unii dintre voi ar face acest pas tot din orgoliu, tot într-o frecvență joasă și este necesară o elevare, o discuție, o înțelegere, pentru ca voi doi să ajungeți la un nivel de armonie. Pentru alții dintre voi puteți cunoaște pe cineva, un om potrivit vouă, alături de care să creați, cu ajutorul energiei, o nouă perspectivă, o nouă viață, să trăiți și să experimentați viața la nivel de relație într-o formă înaltă, așa cum nu ați mai făcut-o până acum. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, aveți discuții pentru orgolii, dar discuțiile sunt din lucruri mărunte și este important să vă lărgiți percepția și să înțelegeți că dacă cineva nu duce gunoiul în casă, din casă, nu este un capăt de țară, nu este ceva profund. Se repetă 4 de bâte. Pluto va avea un cuvânt de spus la nivel de relații pentru că va cere egalitate. Așa ca tendință cuplurile care nu sunt de durată sau care nu au o bază solidă și sănătoasă și nu există egalitate aici, va scutura profund temelia acelor relații și le va încheia pe unele dintre ele sau le va transforma. Cavalerul de spade va domoli impulsul primar al oamenilor. Pentru alții dintre voi aveți pe cineva care este ușor impulsiv, care gândește foarte mult în acest moment la relație, fie la voi, fie la cineva cu care este deja într-o relație. Din nou, sunt mai multe scenarii aici. Pentru unii dintre voi acest mesaj este practic venirea, sosirea persoanei voastre de interes în pragul ușii voastre, dintr-o dată. Pentru alții dintre voi, comunicare, dintr-o dată. Însă arhetipul cavalerului de spade este unul impulsiv, îndrăzneț, dar și ușor necugetat. Împăratul. Trebuie să ne eliberăm de control. Trebuie să ne recăpătăm
echilibrul la nivel emoțional, pentru că împăratul este ușor detașat, el este hotărât și stabil emoțional, dar este și ușor rece, nu stă la discuții. Poate acum cineva își impune punctul de vedere în relația voastră sau cere niște explicații sau aveți o comunicare cu persoana voastră de interes, dar care este una dură. Sentimentele acolo sunt nu inexistente, nu sunt luate în calcul în această discuție. Totul se mentalizează, nu se simte. Pentru alții dintre voi, persoana voastră de interes este o persoană puternică, fie are o funcție într-o instituție care reprezintă ea însăși puterea într-un stat, sau este antreprenor, sau are o mică afacere, indiferent de cât de mică, este pe cont propriu. Poate fi medic, poate fi profesor, poate fi cadru didactic, poate fi orice, dar cineva se schimbă, revine la sentimente mai bune. Aveți o discuție la nivel de relație unii dintre voi care va topi orgoliul și va lăsa sentimentele să iasă la suprafață. Am energie puternică marțiană. Am Berbecul și Scorpionul. Marte va intra în rac. Discuții despre casă. Discuții aprinse în casă sau discuții foarte emoționale în casă. Sau ne certăm și plângem. Sau ne certăm și apoi ne îmbrățișăm pentru că ne dăm seama că ne iubim. Și o luăm de la început. Unii dintre voi vă puteți împăca cu cineva cu care v-ați tot certat sau cu care nu prea v-ați înțeles sau ați avut tensiuni și diferențe de opinie încă din luna august a anului trecut. Alții dintre voi, dacă ați început prin august anul trecut o idilă, o romanță, o relație, vă veți da seama că a fost foarte mult haos la nivel de percepție acolo și că este momentul acum să clarificați puțin despre ce este vorba în relația voastră, pentru că ați pornit cumva de la niște lucruri care nu erau concrete. 9 de monede. Stabilitate. Stabilitate. Cineva caută acum, în urma unei discuții, stabilitatea în relație. Foarte mulți dintre voi veți avea o concluzie. Ajungeți la o concluzie sănătoasă în relația voastră, în legătură cu relația voastră. Și va fi zis și făcut, fără alte gânduri secundare sau fără alte dubii. Pentru alții dintre voi, căutați și încercați să ajungeți în sufletul cuiva sau să discutați cu cineva, dar care este de neclintit, pentru că are o altă direcție sau pentru că are efectiv un orgoliu exacerbat sau este foarte încăpățânat. Aveți de-a face cu o personalitate din aceea puternică, dar care nu este într-un sens pozitiv puternică, ci pur și simplu mai puțin evoluată ca voi. Șase de bâte. Ce poate aduce energia acestei zile sau ce puteți voi traversa atunci când accesați clipul este un succes, pentru că veți avea o concluzie. Iar concluzia va fi aceea că veți căpăta o înțelegere și o claritate de acuratețe sau cu acuratețe de 100%. Veți înțelege exact cum stă treaba în relația voastră și asta la nivel de suflet și la nivel de iubire vă ușurează. Aveți dreptul și aveți și ocazia să vă cereți dreptul și să faceți lumină. Liber arbitru în relații, succes și împlinire. La nivel de plan material, wow! Steaua, 9 de monede și 10 de monede. Jucați la loto. Serios, unii dintre voi jucați la loto. Vă sugeram să jucați la loto. Pentru că 9 de monede și 10 de monede dau tonul abundenței. Steaua înseamnă mi se îndeplinește o dorință sau sunt un pic cam departe de prosperitatea mea. Îmi doresc ceva foarte mult care îmi aduce prosperitate.
Pentru alții dintre voi, acesta este Mercur în Taur, care va intra pe data de 3 aprilie. Aduce puțină claritate și eficiență în zona profesională a multora dintre noi. Pentru alții dintre voi, aveți acum ocazia să faceți bănuți, dar prin mediile online, prin internet. Alții dintre voi văd că aveți de primit o sumă de bani de la o instituție. Poate se calculează sau se recalculează niște taxe. Pentru alții dintre voi s-ar putea să aveți nevoie să achitați niște taxe, dar nu veți rămâne fără bănuți pentru că puteți gestiona foarte bine această dare către stat. Nu știu cum să o denumesc. Alții dintre voi primiți o promovare, steaua, o încununare a eforturilor voastre. Iar pentru alții dintre voi aveți o perioadă extrem de prosperă. Faceți bănuți, mulți puțini, dar faceți. Mai bine și mai mult ca anterior. Pajul de bâte, este timpul să puneți bazele unui nou proiect care să vă scoată, mi-a ieșit întors, din amorțeală, să gândiți ceva. Dacă doriți să începeți un proiect, o afacere, este momentul să treceți la acțiune. Ați gândit suficient de mult. Cu Mercur în Taur în aprilie puteți gândi sistematic, face un plan de afacere, schița direcția pe care doriți să mergeți și, evident, să acționați în consecință și să eliminați teama. Frica de succes, pentru că, iată, sunteți un bun administrator al firmei voastre, sunteți un bun angajat, să spunem, sunteți corect și loial și cinstit la nivel profesional și puteți atrage în viața voastră foarte multă abundență și prosperitate. Pentru unii dintre voi s-ar putea să luați o decizie sau ăsta să fie momentul în care să vă îndepărtați de un loc de muncă unde ați avut interacțiune cu un superior, indiferent de genul acestuia, care era un pic trufaș și care vă cam limita la nivel de putere de decizie. Drept urmare, acum să vă duceți pe cont propriu în altă parte sau să vă găsiți un alt rol prin care să puteți contribui, să vă folosiți de abilitățile voastre intelectuale, dar și de experiența voastră profesională pentru a triumfa. La nivel de stare emoțională, regele de monede, diavolul, 4 de monede și moartea. Începe pentru voi aici, în fix această zi, transformarea și tranziția de la supus la guvernator, de la supus la rege, de la supus la suveran. Proclamarea independenței sufletului vostru, iar aceasta este karma planului fizic sau captivitatea într-un mediu social și condiționarea în acesta pentru că așa trebuie. Reiterez, nimic nu trebuie. Nimic. 4 de monede. La nivel emoțional aveți o presiune. O presiune. Unii dintre voi, incapacitatea să vă deplasați sau vă deplasați cu greu, fie fizic, fie emoțional, sau vi se întâmplă lucrurile cu greu, sau aveți probleme cu coloana, probleme cu genunchii, probleme cu picioarele și acum se pot ameliora. Sau cu șoldurile, mai pot exista aici provocări, se pot ameliora. Pentru alții dintre voi, este important să vă aplicați puțin atenția asupra corpului fizic și asupra medicinei. Pentru alții dintre voi este important să vă eliberați de sub control, pentru că diavolul înseamnă control și pentru că în aprilie pe 21 Mercur va retrograda în Taur, în planul fizic, la 15 grade, diavolul. Adică ne va împinge să ne gândim cu claritate la noi. Ce anume vreau eu și ce anume fac pentru că mi-a fost indus sau pentru că așa trebuie. O resetare la nivel de credință. În ce cred? În ce am încredere? Balanța, justiția, codul liberului arbitru 11. 11. Soarele în viață îl aduci tu. Viața bună ți-o faci tu. Tu decizi viitorul tău.
care începe astăzi, curățare, mușețelul, calm, echilibru, verde, sănătate, abundență și prosperitate. Temperanța, echilibru, diplomație, lucrurile se așează pentru voi astfel încât să ieșiți din starea de apatie, din nemulțumire. Aici văd oboseală sau văd că refuzați posibil unii dintre voi un tratament sau poate sunteți efectiv la saturație într-o anumită privință care a persistat foarte mult timp aici și trebuie să dați drumul. Pur și simplu trebuie să dați drumul lucrurilor care nu servesc. Le cărați după voi, dar le veți face bagaje grele, iar acestea se vor resimți în corpul fizic. Talismanele. Steaua. Drumul vostru este doar al vostru, nu decide nimeni pentru voi. Vărsător. Pluton vărsător spune renaștere. Lumea, iată, vărsătorul și săgetătorul la nivel de credințe. Găsește-ți drumul. Fii o stea. Fii tu o stea, pentru că suntem praf de stele. Eliberează-te de control. Eliberează-te de condiționări limitative și citește printre rânduri de fiecare dată ce auzi. Revină asupra unei informații și filtrează-o. Folosește-ți discernământul din ce în ce mai mult. Începi o nouă materializare. Ai ocazia să trăiești o viață bună și să te eliberezi de roată, de Saturn în pești, să vindeci tot ce nu a funcționat în viața ta, pentru că altfel va deveni toxic, putred. Dorințele ți se pot îndeplini, vrei să fii suveran, da, iată, Q și Z, la sfârșitul alfabetului, da? Un final de drum, v-am spus, Pluton pești va fi capăt de drum. Ori ne trezim, ori ne dăm pentru totdeauna puterea. Un mesaj. Aici văd vrăjitorul din Oz, Dorothy. Vărsătorul spune, putem avea parte de non-convențional, de ceva ieșit din tradițional, să înlăturăm modul anterior prin care se făceau lucrurile pentru că suntem mai buni de atât, mai inteligenți de atât. Așa ajungem la succes. Vor veni mesaje pentru voi și către voi, mesaje din mentalul colectiv, descărcări energetice din mentalul colectiv, pentru că am eterul aici, poate în vis, poate când se produc evenimentele de lună nouă, lună plină. Oricum ar fi, sunt mesaje menite să vă înalțe. Sufletul și conștiința. Am inițiala C. O hienă. Dacă până acum v-ați supus și ați fost supraviețuitori, de acum începeți să trăiți. Inițiala B. Ancora. O nouă viață. Leul. Regele lumii. Suveran. Sufletul meu devine suveran. Acceptă ce a fost până acum și trece peste cu înțelepciune pentru a elimina toxicitatea și pentru a aduce bine în viață. Nu te dai bătut. Înțelegi că toți oamenii sunt egali. Înțelegi că umanitatea, ca întreg, este parte din tine și tu parte din ea. Vă mulțumesc tare mult, dragii mei, pentru atenție și pentru tot. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Să fiți sănătoși și iubiți. Pa, pa!